Te-ai săturat ca bilele solubile să se lipească de masă atunci când le rulezi? Sau ca și coca să fie foarte lipicioasă și greu de rulat? Ei bine, hai să-ți arăt o modalitate prin care, folosind aceleași ingrediente, poți face atât bile solubile cât și boile sultare. Mai mult, o să-ți arăt și cum să le fierbi pentru a avea cele mai bune rezultate. Salutare, pasionați de pescuit! Astăzi vreau să vă arăt două lucruri foarte utile în producerea boilesurilor. Mai exact, o metodă simplă prin care poți face atât bile solubile cât și boile sultari folosind aceleași ingrediente. Iar cea de-a doua, cum le poți fierbe pentru a păstra cât mai bine calitatea lor. Ei bine, am chiar aici atât bile solubile cât și boile sultari pe care o să le introduc în apă pentru a vedea modul cum acestea lucrează. Secretul pentru a face atât bile solubile cât și boile sultari din același mix este această pudră de ou E+60. Ea leagă foarte bine coca, iar diferența între bilele solubile și cele tari este modul cum o procesăm mai departe. Așa că rămâi cu mine până la sfârșit pentru a vedea fiecare detaliu. Înainte să mergem mai departe, vreau să vă spun câteva cuvinte despre această pudră E+60. Este considerată cel mai bun înlocuitor de ouă de pe piață și are câteva avantaje esențiale în producerea boilesurilor. Această pudră este obținută printr-un proces numit spreading, care păstrează aproape intactă valoarea nutritivă a oului. Este o pudră de calitate superioară care aduce un plus de proteine. Un alt avantaj important al E+60 este pasteurizată. Astfel, nu favorizează dezvoltarea bacteriilor sau a fungilor, așa cum se poate întâmpla cu ouăle crude. Acest lucru face ca boilesurile să poată fi păstrate pentru mai mult timp, fără a fi nevoie să adăugăm conservanți. Un alt avantaj ar fi faptul că, folosind acest produs, nu mai există limitări în ceea ce privește partea lichidă. Prin urmare, dozajul lichidelor nutritive poate fi majorat până la ce nivel dorim. O cantitate mai mare de lichide nutritive înseamnă și un boiles mult mai atractiv pentru pești, mai ales în partidele scurte. La capitolul nutriție, E+60 are un conținut foarte ridicat de aminoacizi esențiali, care sunt esențiali pentru atragerea peștilor. Acești aminoacizi reprezintă aproximativ 30-35% dintr-un kilogram de pudră. Astăzi rulez belacean, un boiles cunoscut de foarte mulți dintre voi deja. Iar acum vreau să prepar coca pentru a putea rula boilesurile. Cantitatea recomandată din această pudră este de 80-120 de grame pe kilogramul de mix. Eu folosesc 100 de grame pe kilogramul de mix. De menționat este faptul că aceste 100 de grame eu nu le calculez ca parte din mixul de bază. E+60 este un înlocuitor pentru ouă, deci o calculez în partea lichidă. Cu alte cuvinte, dacă avem 1 kg de mix, mai adaug încă 100 de grame din acest produs. Dar vă recomand să o amestecați cu mixul pentru a avea o omogenitate mult mai bună. Ei bine, eu am pregătit aici mixul care conține deja și această pudră de ou E+60. Am mai exact 3 kg de mix, la care am mai adăugat încă 300 de grame din acest produs. La cantitatea de lichide nutritive nu există limită, așa cum se întâmplă când folosim ouă. Putem folosi ce cantitate dorim, chiar 300-400 de ml, restul completăm cu apă până ajungem la consistența dorită. Folosind o cantitate mult mai mare de lichide nutritive, bineînțeles, și boilesurile noastre vor fi mult mai atractive. Ei bine, acum o să prepar coca, iar pe urmă o să rulez boilesurile. După cum v-am mai spus, în cele 3 kg de mix am inclusă și pudra de ou, mai exact 300 de grame.
Am terminat de rulat toată cantitatea, acum să vedem cum putem obține bile tari sau solubile din această compoziție. Mai departe, rămâne la alegerea noastră cum dorim să fie boilesurile. Dacă dorim să fie solubile, le lăsăm doar înlădițe la uscat, până când acestea sunt suficient de uscate pentru a putea fi date cu cobra. Iar dacă dorim să fie tari, trebuie să le fierbem. După cum ați văzut și în alte videoclipuri, eu prefer fierberea la aburi. Consider că astfel nutrienții din boilesuri, precum aminoacizi, vitamine, minerale, precum și ingredientele solubile din compoziția mixului, se păstrează mult mai bine în boilesuri. Pentru fertul boilesurilor folosesc un aragaz, o oală în care este pusă apă, un termometru de bucătărie pentru fiert carnea, precum și un suport pe care sunt puse boilesurile. Metoda este una foarte simplă. Apa din oală până când aceasta fierbe, producând aburi, suportul cu boilesuri îl introducem înăuntru, spițul de la termometru îl introducem într-un boiles, setăm temperatura la 85 de grade, iar în momentul când temperatura din interiorul boilesurilor atinge 85 de grade, suntem avertizați că boilesurile sunt fierte. Folosesc aceeași metodă indiferent de diametrul boilesurilor, 16, 20 sau 24 mm. Această temperatură poate fi totuși diferită în funcție de consistența mixului. Pentru a-ți da seama de temperatura perfectă pentru mixul tău, trebuie să verifici boilesurile la diferite temperaturi. Dacă interiorul boilesului este încă moale, înseamnă că acesta nu este fiert destul. În schimb, dacă se fărămițează ușor, înseamnă că este fiert. Astfel, îți poți da seama exact de temperatura potrivită pentru mixul tău. Această metodă este una foarte simplă și eficientă, evitând astfel temperaturile mari care pot distruge valorile nutritive ale unui boiles. Așadar am văzut cum putem obține atât bile solubile cât și boilesuri tari folosind aceleași ingrediente. Iar secretul stă în modul cum le procesăm și în folosirea acestei pudre de ou EPU60. De asemenea am discutat despre fierberea la aburi și avantajele ei în păstrarea valorii nutritive a boilesurilor. Acum hai să vedem cum se prezintă boilesurile noastre în apă. Aici avem boilesurile pe care le-am pus la începutul videoclipului, iar acum putem observa cum lucrează. Bilele solubile încep să se dizolve, eliberând rapid atracție în apă, în timp ce bilele tari își păstrează forma, dar se înmoaie treptat, fiind perfecte pentru partide mai lungi. Am testat, am comparat și am văzut cum se comportă atât bilele solubile cât și cele tari. Acum știi exact cum să le obții și să le procesezi corect. Aici am atât bile solubile, care sunt uscate și nu mai bune de folosit, iar aici am bile tari, care sunt proaspăt făcute. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, lasă un like și un comentariu, nu uita să te abonezi pentru mai multe informații despre pescuit și producerea boilesurilor. Înainte să pleci, aruncă o privire pe canal, unde găsești o sumedenie de informații. Mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește. Vă salut!